Victor Ponta a povestit la festivitatea de deschidere a anului școlar la cel mai bun colegiu din Târgu Jiu cum și-a convins fiica să meargă la școală. Irina, mezina familiei, i-a spus tatălui ei că este lene să meargă în prima zi de școală și că vrea să se facă gunoier. Aseară fiica mea mi-a zis dacă poate să nu meargă la școală, că e puțin lene și i-am spus sigur, poți să nu te duci la școală deloc, dar nu-ți faci nimic în viață. Și mi-a zis, ba da, dacă nu faci școală o să fiu gunoier. Premierul a uitat ce declarase public în fața câteva sute de elevi și părinți, iar după o oră a negat povestea cu mezina, care îi spusese că vrea să se facă gunoier. Nu vrea să se facă. I-am zis ce se întâmplă dacă nu se duce la școală și nu... Contradicțiile premierului Victor Ponta au devenit proverbiale. Acesta a fost acuzat de numeroase ori că minte, ultimul neadevăr fiind legat de o deplasare în Turcia în urmă cu o săptămână, când s-a folosit de câinele familiei ca să ascundă deplasarea în străinătate.